Silon nu-i să atinge, te online aici cu pisica și cu Mihai. Bună! Salut! Și astăzi vom porni de pe clădirea asta. Nu știu cum ne-am urcat aici, pisica a găsit o metodă de a, de a ne cățăra. Păianjen. Pisica păianjen, așa se mai zice. Da, nu mai. Nu uitați, dacă vă place GTA Online și vreți să continuăm cu un episod în fiecare seară, nu uitați să apăsați butonul de like și vom continua. Ia stați așa că vreau să încerc o șmecherie. Sunt pe aici niște niște bucățele, nu, aer condiționat ceva. Da, da, astea industriale. Dar nu cred că alea, cred că astea mici de aici. Cinci. Mai degrabă. Aflăm imediat. Stai încerc. Încerc o grenadă. Nu, nu alea de acolo, uite. Alea de acolo. Alea de acolo, stai că încerc o grenadă. Ia, lasă să vedem ce se întâmplă. Te vezi că nu explodează. Unele din astea de sus explodează, altele nu. Dar depinde, depinde care. Doamne ferește. Oamenii de pe stradă cred că zic, what the fuck se întâmplă. Eu vreau să rămân pe aia. Perfect. Dacă vreți să vă urcați pe aici, puteți să vă urcați așa pe, pe clădire. Unde ești? A. Mă prinde poliția acum. Pe mine încă nu. Să-ți veniți încoace. Să faci tu organizația. Și uite și pe aici mai sunt chestiuțe. Ia să încerc o grenadă aici. A? Eu aș vrea să mă urc pe asta dacă pot, ia. Sunt unele dispozitive de astea de aer condiționat care explodează, nu știu exact care. Yes! Eu uite unde am ajuns. Unde e pisica? Jos. A căzut aici pe o bucată de metal foarte subțire. Ia uite-o. Ia uite-o, bă, nene, bă. Da, vezi? Sunt curios, da, sunt curios ce se întâmplă dacă noi stăm aici și vine poliția. Uite-o. Am picat prin gurică. A scăzut pe chestia asta. Da, de metal la naiba. Hop! Ia uite-l pe Mihai. Cam stau un pic în aer, nu? Da. Și dezgravitația pentru Mihai, da. Mihai, cum faci nebunia asta? Stai. Cum faci magia? Black magic. Cum faci această magie, Mihai? Picioarele tale n-ating nimic. Da, văd, asta mă uit așa. Atinge călcâiul stâng un milimetru. Doamne, ferește. Așa. Această magie este incredibilă. Eu vreau să-mi schimb hainele astea de militar. Vrei să ți le schimbi și tu în sfârșit când mirosa transpirație? Da. Ia. Voi vi le-ați schimbat? Da. Bă, voi vi le-ați schimbat și eu nu mi le-am schimbat. Oh my god. Am scăpat și de poliție, foarte bine. Băieți, luați-mă și pe mine cu mașină. Hai, vin în coace. Teamax. Așa, vezi, am fustița. Ah, ok. Coincidența face că avem amândoi banshuri, nu ne-am decis să avem așa amândoi. Uite-te la mine, Max. Ce faci acolo? Doamne, ferește, stă cu capul în jos ciudat. Face dodge. O, Doamne. Chiar dacă stai capul jos așa, în momentul în care tragă ea cu armele, te mai omoară? Normal. Te nivelezi mai greu, cică, un pic. Unde-i magazin de haine? Ah, uite-l aici. Hopa. Vă țineți bine? Vrei să-ți trag un glonț în cap? Parcarea la max. Ți-a plăcut, da? Ce-a lăsat și mașina în stradă? Să te vrea și tu frumos, da? Pisica a zburat din mașină, nu știu. S-a dat jos, a zis că te oprești tu normal. Bun, hai să vedem ce costum să-mi iau eu. Bă, nu știu, la un moment dat mergeam cu costume de-astea, cu elegantă și nebunii. Și recent, nu știu, nu prea m-am mai îmbrăcat așa, m-am îmbrăcat mai gangster. Le Wild Gangster appears. Ah, nu știu ce să zic, nu știu cu ce să mă îmbrac. Uite, e interesant vesta asta. The Cuff. The Cuff? The tuse, adică? Uite, uite, vezi? Na, dar cornițele mele. What the fuck, de ce vezi cornițe? Pentru că suntem banda cornițelor. Okay, stai că-mi pun și eu. Unde era la accessories? E la... bine mai cum te-ai îmbrăcat, dar cam, nu e cam cald afară pentru ținuta asta. Dar oricum, s-a făcut noapte, mă. O să-mi pun coroniță dacă vrei. Na. Ce vrei tu să fie regina? Vreau să fie regina. Gata, hai că e bine. Echipa coroniță. Bă, dar vreau să-mi dau ochelarii aia jos, că văd portocaliu cu ei. Style, accessories, glasses. Alți ochelari? Nu, vreau pur și simplu să-mi scot. Gata, fără ochelari. Bun. Bă, unde-i mașina mea? Oh my god, să vezi ce te împușc. Haide, urcă. E mașina mea asta. Prea târziu. Eu nu văd nimic ai vă scrie la număr. Hai să mergem la garaj. Nu scrie Max acolo. Cum te lași în jos? Pe X. X-i apăsat. Ia uite-l că vrea. Unde-i garajul? Dar de ce trebuie la... A, la garaj, că acolo vinzi? Da.
Gata? Ha. Stai așa, pot să fac și așa și să fac și cu mâna? În același timp nu cred. Stai, vreau să fac cu... Fac... Am unarmed. Uite așa. Unarmed. Uite așa. Ia și tu, ia și tu. Ia de aici. Ia de aici, ia de aici. Mai rămâna să scos picioare pe geam și erai fericit. Iau și eu insurgentul. Mamă, frate, uite-te cum conduce. Foarte frumos chiar. N-am înțeles ce am să facă. Nici eu. Ai vrut să iei curbă la dreapta? Nu. S-a-mi alunecat mașina. Dacă se vede din first person, se vede că și când te lași în jos așa. Da. Bă, ce carcanată stă la volan acolo. E așa se stă la volan. Te elisești ce mergi. Te elisești. Oameni ferește. Și acum ne aruncăm din mașină, da? A, păi, au, au! M-am dat direct în camionul ăla cu cap. Ieși! Săraca mașina mea. Mai, bă, e față de puși, te aruncă de vreme. A, ăsta-i garajul! Da. Mă mai arunc o dată. Ce, am greșit? Nu. No. Tu ai ajuns bine, eu m-am aruncat prea devreme. A. Stai să sun pe domnul mecanic, pe neamecanic acolo. Asta n-a fost atât de mișto pe cât mă așteptam. Am avut viteza necesară. Aici e garajul, mă? Aici e depozitul. Așa, depozitul. Insurgent. Și hai să-i dăm... Stați așa să intru și eu, băi, dar mi-am chemat și eu insurgentul. Când îi dai multe, îți dă avion, când îi dai mai puțin, îți dă altceva, îmi impresionă. Da, îți dă la întâmplare, vehicul, barcă. Dă-i trei. Dacă e, mai facem încă trei după aia, dar să vedem dacă ne dă un camion sau ceva. Să... Parcă tot timpul primim avion. O să dau 2, 4 sau 8. Lasă 2, 2. Nu coace să te bat. 2? Cred că e random, cred că și la 2 poate să-ți pice avionul. Da. Și am o bănuială. I-a dat afară? Da. Da. Ai, frate, e? Da. Plane. Nu cred, pe... Da? Da. Enter the plane. Dar nu e, uite, deci mi-arată un crate de la și nu mi-l arată în... Adică e în zona aeroportului, dar nu e lângă... Unde sunt avioane? E cineva cu mine? Nu e o mașină de pe stradă. E mașina ta mai în față. O, merge și asta. Ce vrei să faci? Eu? Da, vrei să-mi rup ușa, a? M-am răzgândit. Bă, dar până ajung eu cu asta să mă... Ai fi la mine? O, că nu-i foarte mult să zic, dar... Oricum avem jumătate de oră la dispoziție. Să reușim să facem jumătate de oră. Vine poliția pe cineva? Nu. După mine nu. La mine nu. De ce o aud? Poate o auzi de afară. E de afară. Nu e de afară. Ace Nino Nino în joc. Hai mă, că nici chiar așa. Ah, fetele nopți. Ce faci, fata? Fata, ce faci? Ai intrat pe tură. Ah, după mine vine mă poliția. Nu pot să o iau pe fata asta pentru că... Poliție. Hai, mișcă. Mișcă. L-ai tocat, păi, ești bun. A rezolvat-o? Hai. A, nu, lasă-mă, pace! Hai, mișcă! Păi ce mă împinge? Hai, lasă, nu mai stai! Eram acolo, vreau să ia pe aia. Și... Făcea ce că lose the cops, dar după mine nu vine poliție. Adică eu nu văd poliție, probabil din cauza misiunii sau ceva? Nu știu, da, misiune. Da, de la misiune, n-ai cum să iei o fază nopții cu tine în... Și totuși mie îmi zice lose the cops, aud poliția că e, dar nu mi-arată poliția pe hartă. Nu. Și o steluțe n-ai, nu? Nici steluțe, parcă nu văzusem cu Sam, dar în fine. Și stăteam acolo să iau o fata nopții, înțelegi? Și de data bum, vine tare. Apare pisica. Bă, dacă s-a văzut. Pungeam, le-a spulberat visele. De vin, uite-o. Ai seama ce vis au fetele? Shit. Acum am vis negru. Au făcut tics la ochi. Devil's May 3. Bă, eu am tot zburat avionul ăsta, așa că... Bagă-te, Mihai. Băgați-vă, dacă vreți, eu să-mi iau altceva. Hidra, îmi iau și o hidra? Sau vă încurc? Nu, cred că poți să-ți iei și tu hidra dacă vrei. Mihai, să te bași la condus avionul. Hai, baftă, Mihai. Da. Iar e într-un tine. Ce e, Pegasus? Da. Să-mi iau... Hidra. Ia uite-l. Pa! Ia... Da. Oh, nu, ușor. Da, vedeți să nu faceți accident, că pierdem crate-ul. Eu nu am nimica. Oricum astea sunt puține și pe aia putem să ne întoarcem la birou și să vedem dacă ne dă altceva. Hidruță. Nu la birou, dar la garaj mă refer. La garaj. Oricum o să-mi țin hidra, o păstrez, că n-are rost. Și eu sper să o păstrez.
Da, da. Auzi și ce aș vrea să facem? Să ne dăm cu parașuta de undeva, unul să stea cu hidra, să aterizăm pe asta și să furăm hidra. De exemplu, Mihai are hidra, tu te arunci cu parașuta, tu îi furi hidra lui Mihai. Putem și o dai afară. Putem să încercăm chestia asta. Și? Putem să încercăm în episodul ăsta, dar nu știu dacă o să meargă. Nu știu dacă o să meargă. Mă pune să zbor mai jos, că altfel mi-a dat o străluță la poze și nu mi-apare waypoint-ul lor. Pe bune? Dar unde-i Mihai, că nu-l... a. Sunt în aia, zicea să sunt la Lester. Și trebuie să zbor foarte jos. Pe ce băgam viteză? Pe E. Pe E, după aia te dai să faci hover, să stai pe loc și tot pe... Da, e ciudată faza cu steluțele. Ia să mă uit pe hartă. E stranie, pentru că nici mie nu mi-apar steluțele, dar de fapt mă urmărește poliția. Nu mai am nicio steluță acum, dar aveam. Mi-a dat în momentul în care... Ai luat avionul? Îți faci un bip, nu, îți faci un bip dacă te înalți prea mult și zice, zboară jos. Și în momentul ăla când bipă ăla prea mult, îți dă o steluță, știi? Și pe aia dispar checkpoint-urile, nu mai vezi... Hai să vedem noi așa. Da, sunt trei checkpoint-uri și ai zis că e la două. Și zice delivery 3. Sunt trei și am luat două credituri, da, pentru că matematică. Ce dat! Te mai miră ceva? Strani, da, e... Makes no sense. Ai făcut din două, trei cumva, nu știu. A spart un crit în două, nu știu ce au făcut ăștia. Dacă prind pe Mihai, facem accident acum. Oh! Eu încă nu l-am văzut pe Mihai. Să bagi viteză spre noi. Hai bag viteză spre voi. Mai am. Eu-l văd și-l împușcă acum. Mihai, ești pregătit să mori? Da. Ești gata? Aici ce că se zbor mai jos. Nu zbura pe aici, mă, cât iau astea. Hai că nu mă iau. Ai grijă. Încă. Așa. Era să mă duc aer aici. Dar un pică. Era să... Faza când faci hover, nu prea, dacă îți prinzi prea mult momentum, nu mai poți să oprești. Te oprești foarte greu. Da. Dacă lași la liber, se oprești în punct fix, știi? Ah. Uite că a dat pachetul. Unul din ele. Și mai sunt gândă, n-am văzut aia. Stai să nu zbor deasupra pușcăriei. Aoleu, strâmb de lumină. Acum te ilumină, bravo. Mai avea un pic și tram în el. Nu văd pe Mihai. Am putea să intru în el din greșit. Sunt jos. E jos. Trebuie să zbor la nivel. Pe bune, așa intră te pune să zbor? Da, deci... Asta vreau să fac. Uite... Așa, intră în el. Deci eu intru și el Mihai. Uite, cam la înălțimea asta începe să bipă. Deci te pune obligatoriu să zbori așa apă. Da, la înălțimea asta. Mai sus, bipă. Eu n-am avut chestia asta până acum. Au schimbat sau ce? Așa a fi mișirea asta. Cred că au schimbat pentru că era prea ușor, pentru că lumea se înălța tare și nu mai putea nimeni să-ți facă loc. Da. Nu mai nimeni de la sur mai poate să-ți facă loc, știi? Și atunci au făcut asta ca atunci oamenii să te poată fugări. Cred. Aproximativ, da. Dar oricum e greu să fugi după un ăsta. Da, destul de. Trebuie să mergi cu motocicleta sincron cu el, să te dai jos, să tragi cu aghiul. Mamă, nu se vede nimic în fumul ăsta. Acum următoarea destinație e pe aici. E aproape? Da. După asta putem să luăm un avion. Nu, de fapt eu o să țin un avion. Voi puteți să vă luați un elicopter, să reziți din elicopter, încercați să aterizați cu parașuta pe hidra mea. Pe hidra... De fapt eu mă înalț, tu iei hidra și Mihai se aruncă și sare direct pe hidra, sau cum vreți voi. Și eu mă înalț. Mihai n-are de pe ce să sară. De pe un elicopter, pe care îl pilotez eu. Păi da, trebuie să aveți amândoi un elicopter, să zic. A mers? A mers. Oh, perfect. Bravo. Acum pot să vă bubui? Nu! Păi ne-am dat banul! Mergem la aeroport? Băi, mergem la aeroportul de aici, dacă că e mai aproape. Uite, e acolo. Puneți voi, până și mergeți la aeroport. Mihai, e nevoie de un elicopter. Da? Îl luăm de acolo. E de acolo, zic, da. Ce-i baza militară, dar nu pe aici. Băi, nu la baza militară, la aeroport. E tot aeroport și ăla. Da, este, dar nu de care ai vrea. Exact, hai că te văd. Cu toată viteza înainte. Sunt curios, dacă tu aterizezi cu parașuta pe hidra mea, poți să mi-o furi? Păi asta e ideea, să ți-o fur, știi? Că da, ține fapusa și te scot forța din... Vreau să văd asta. Eu nu prea sunt bună la parașute, deci voi băieți aveți experiență. E greu de nimeri, mă, cu ce vrei tu cu parașuta. Hai să vedem.
Măcar dacă reușești să aterizezi pe Hydra cu parașută. E un avion nu e aici. Da, da, stai nemișcat, merge să stai să plutești în aer cu Hydra. Da, merge. Merge, da. Uite, e un elicopter aici, banană, puteți să vă urcați în el dacă e. O bănănuță micuță. Aici mă trebuie, Doamne ferii. Sunt așa. Aici unde sunt eu. M-a dus să aterizez aici pe dealul ăsta. Poate nu poți tu să te urci. Gata. Ce interesant la Hydra, se văd vaporii aia când dai, să dai în jos. Vapori de căldură de la motor. Da, se văd cum se dă în sus. Ca să țină, să țină lipită de pământ. Sunt pe drum. Ești pe drum? Unde ești? Aici, pe aeroport, te văd. Ia. Yeah. De, vezi elicopterul ăla de acolo, banana? A, bă, e și da, unul normal. Da, dar e mai lent. Ia pe ăla, normal, nu l-am văzut pe ăla. Mai e un elicopter banana pe celălalt, pe știi că mai e unul. Dar urcați-vă amândoi într-un elicopter. Păi asta fac acum, amor. Ca să vă puteți arunca, voi vă duceți mai sus decât mine. Da, mult mai sus și stai nemișcat tu. Hai să încercăm, până am mai făcut un challenge de ceva vreme. Deci, oricum, trebuie să picăm puțin, că s-a venit să ieși din parașuta. Păi da, trebuie să vă urcați foarte sus, iar eu să stau undeva aproape de sol. Trebuie să stai undeva într-un lateral, că noi, orice face, noi trebuie să coborăm într-o eu, direcție. Eu, uite, aici o să stau, iar voi vă îndepărtați cât de mult vreți voi. Voi vă puneți acum unde vreți voi și... Tu mai sus, Max. Păi mai sus? Ok. Da, nu chiar așa aproape de sol. Așa. Cât să pară real. Uite, ceea ce e real, că până la urmă suntem în aer. Nu gen să pară că tu erai acolo, zburai și te-am surprins. Voi vă aruncați cu parașutele, încercați să aterizați și când ajungeți aproape de avionul meu, apăsați shift ca să facă chestia aia, să încetinească extrem de tare. Face o frână. Da, face o frână foarte mare. Shift când ești lângă avionul meu și face o frână foarte mare ca să poți să aterizezi perfect. Ne aruncăm? Da, nu să facem de sus, zic eu. Hai. 3, 2, 1 și... Uiii! Uiii! Doamne, cum ai... Suntem sincron aproape. Nu faceți accident. Zici că ne țineam de mână. Nu faceți accident. Doamne, fermi, hai. Mamă, unde sunteți? A, vă, hai, poate îmi cade elicopterul vostru în cap. Cum ar fi? Poate îmi cade mie în cap? A, îl văd cum se învârte. A, vă văd și pe voi. Așa, bravo. Parașută shift. Dar nu, acum... nu, sunteți mult prea departe. Fac un cerc. Eu stau pe loc, nu m-am mișc. Hai, sper să reușesc și eu, nu prea sunt profesionist în chestia asta. Bum! Cred că se... eu cred că pot acum. Pe aripă să încerci. Așa, uite că te văd. Sus, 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 trage sus, trage sus. Nu urcă. Sunt cu capul! A lovit, aproape reușisem. Dă-te mai jos, Max. Da. Eu prea mult. Dacă te dă puțin mai jos. Am coborât jos. E greu să nimerești fix, știi? Da. Dar se poate. Da. Cred că din a doua reușesc acum. Cerc să te iau eu, dar nu cred că pot. Stai așa, față, stai așa. Spate. Nu, dacă ia, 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 zboară de aici. Mergi drept, mergi drept. Mergi drept. Doamne. Băi, ai merit-o. Mamă, frate, nu știu cum s-a dus. Aoleu. Păi, asta e surprinzător. Mai încercați o dată. Ia, da. Vezi cât e. Se face și ziua. Da, m-am și speriat, ești. E greu să nimerești cu Hydra. Că... ei. Se oprește greu, știi? În aer, în hover mode-ul ăla. Până pune frână, până se oprește. Hydra-ul... eu dacă stau pe locul voi, ar trebui să puteți să vă... să aterizați cu parașutele. Da, da. E greu că e suprafața mică de aterizat, știi? Bă, nu... da, bine, dar ați mai făcut astea cu punctele și să ajungeți în mijlocul punctului, deci nu cred că e... da. Ia vezi dacă reușești, dacă îți iese șmecheria. Hmm? Da-și. Gata? Da. Hai. Hai, 3, 2, 1 și... ui! Mă uit după voi, dar nu vă văd încă. A, ba da, ba da, văd elicopterul cum se prăbușește. Uite. La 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 la. First person. Uite fum. What the fuck, nu vă văd deloc. Uite-te în sus, stai fix în fața ta. Cum stai tu fix? Mă uit, dar nu vă văd. A, lol, acum.
Sper să nu fiu prea jos acum. Shift. De acum? Nu. Hai că vii drept. Hai că foarte multă viteză. Shift. Uite, când acum... ești aici, când ești... acum. Shift. Da, da. Bravo! Perfect! F. Apasă F. Nu merge. Oricum am reușit atât de spre avion, că trebuie. Uite o pisică. Dar nu merge să fur. Cum mai nu merge? Nu poți să setezi să meargă să iei... Ce se întâmplă dacă eu ies? Aaaa, la naiba! Asta mă întrebam și eu, dacă tu ești sau te omori eu, ce se întâmplă, știi? A căzut instant, s-a început să o cămbot, știi? Da, zic, ce se întâmplă dacă eu ies? Vreau să ies frumos, mă aruncă cu tot! Ai ținut de fapt ăsta și de aia. Wow, my god, m-am lovit. Am apăsat o singură dată, dar... Dacă ia, bați... eu încerca să-mi luați hidra. Dacă ți-am apăsat să bați de două ori. Dar unde e hidra ta? Aici. Uitați-vă unde sunt eu, pe hartă. Mă prinde poliția! Mă, nu văd unde ești tu. Dar nu poți să vezi pe hartă. Hai că m-a călcat poliția. A, pentru că da. Doamnă polițist! Mi-a dat o sărăț. A luat un avion. Chiam omorâte pe amândoi. Gata. Haideți la mine. Hai, că vine băiatul ăsta cu poliția lui. Mam. Pe bune! Ce hai, vino și înalță-te, să ai grijă ușor, ușor și pe aia ți-l fur eu, gen, e al meu! Nu aia. Cred că poți. Nu, cred că poți. E al meu ăsta. A, tu crezi că nu ține cont. Nu? Fii atentă, gen... Orice vehicul comandat de Pegasus nu poate fi blamed sau clamat, să zic așa, de persoana care l-a comandat. Adică, dacă tu îți comanzi insurgentul cu minigun sus, da? Orice player după hartă poate să-l ia, dacă te lăjezi în el. Încearcă acum, dar eu nu cred că merge. Deci nu-ți dă opțiunea la F. Da, dar să te pui mica. Bă, dar e al meu! Era mama ei de viață. Și acum, a, îmi pune ce pot. Pa, pa! Parașuta, parașuta! L-ai luat? Da, l-am luat și am dat să-l ridic în sus, să-mi... Bă, l-am luat! L-am luat când am dat să mă catapultez, m-a scos cu tot cu scaun și pe aia s-a urcat înăuntru. Am văzut. Nu fugi de mine! Ah. What the fuck? What the fuck? Ce? Băieți? Da? M-a dat lângă o mașină de poliție, da? Așa? S-au dat polițiștii jos cu armele la voi, m-am strecurat, am furat mașina de poliție fără struțe. Aici. Păi nu s-a uitat la tine. Uite, mă urmărește poliția să vină după tine acum. Are nimic. Hai să facem și mică cursă. Ha. Jobs, am înțeles că-ți dă dublu... Ce are un eveniment, da? Stunt Races, Afterburner? Cum e fie ăsta Afterburner? Asta e cu motociclete, n-am mai făcut motociclete până acum, adică am făcut, dar n-am mai făcut recent. Așa, hai să vedem. Unde ești tu? Nu știu exact dacă la toate îți dă dublu răpus sau nu. Kamikaze. Ba da, mă, îți dă. Îți dă dublu răpus la toate. Suportare. Băgăm... Hai să băgăm un singur lap la asta, vreți? Da. Un singur lap băgăm sprint-a. La asta. Da, o să fie ca un sprint, așa. Auto-invite. Ia să vedem. Și vă aștept. Venim. Te aștept cu cafea. Adică, mai intră cineva? Ar fi tare să mai intre lume. Mai așteaptă. Mai așteptăm puțin să vedem dacă mai intră cineva, oricum nici voi n-ați intrat încă. Să știi cercuri de alea de flăcări. Uite că intră, mă! Hood vigilante. Avem, uite, avem 1:22. O să stăm și așteptăm să vedem dacă mai intră careva. E mai mișto când sunt mai mulți playeri. Da. Oricum, cu motocicleta e mai relaxant decât cu mașinile. Când ai loc pe rampă, intră în tine, te învârte. Bă, ce înseamnă la asta police training? Deci eu mă uit la stats-urile lui ăsta și zice police training. Stai, nu știu. A, e echivalentul la shooting. Police training, îi zice? E antrenament de poliție, că tragi cu armă? Dar nu tragi la poliție, tragi la... shooting range. Da, uite, la el acum când mă uit la stats, zice police training și se schimbă în shooting. Ah, da, e clasa, cum am prins. În funcție de nivelul care ai... Și stealth-ul la maxim. Ce trebuie să faci să ai stealth-ul la maxim? Trebuie să mergi în crouch și să faci kill-uri. Doamne, să mergi în crouch, să mergi pe așa...
știi cum se lasă caracterul în jos și merge ușor, ușor, să nu se audă pașii. Să mergi în modul ăla și să tragi decât cu armă cu amortizor. Și mă amintesc care se chiluri. Cheamă Sunday Driving. Lol. Sunday Driver. Și deci de fapt e driving, dar e ciudat că le-a dat numele astea. Dar, oricum, hai să vedem cum și va fi această cursă. Și-au făcut și ei numele de-astea custom HRS. Da. La titlu, Încă știți custom ceva. Custom Boaty, custom BF. Boaty e un pic mai rapidă, dar accelerarea la BF e mult mai bună. Braking-ul e mai nașpa la BF, dar tracțiunea e mai bună la Boaty. BF-ul, până la urmă. Uite ce nervoasă sunt. Ce la BF-ul. Ăsta n-a jucat nicio cursă în viața lui. Pe bune? De hâzuita are 0-0. Win-lose. O să fie interesant pentru el să înceapă cu o cursă de genul ăsta, ca prima cursă în viața lui. Aoleu, asta e cursă de aia nebună. Normal că e cursă nebună. Mamă, cum mi-arată pantofi. Nici nu ții minte să o fi făcut pe asta. De obicei era pe seară, asta. O să vezi imediat ce-i seară. Aaa, că e foc. Da, și trebuie să vedem așa să fie spectaculos. Mamă. Mă dă pe partea asta ca să... Să dă cum la foc, că eu nu văd niciun foc. A, da. Ai, acum, ia uite-l. Aoleu, focul! Aoleu! Oh, shit! Ce faci, Max? Opa! Bă, tot tu ești mai rapid, mă, cu BF-ul tău. Nu se poate așa ceva. Opa! Ia uite-i, mă, ia uite-i, mă, cum se bat, mamă, mă. Ce bătaia slipstream-ului aici. A, văd. A, nu. Hai, că bine că mă aruncați voi pe mine, că voi sunteți niște băieți și eu sunt băieți singura față. Mihai, n-ai cum să câștigi. Ce m-am prins, Max? S-a dus cineva. Ai comis-o? Te dus? Nu, am dat într-un... de-asta, în colțul. Opa! Aaa, la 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 la. Opa! Ha, mă, vă ține? Păi, bineînțeles, la revedere. Vă ține? Păi, da. Opa! Rușine. Opa! Și că următorul update la GTA va fi cu bikeri. Va fi cu... Wow, super! De ăștia, știi, îmbrăcați în piele și cu de astea. Era cazul să bage că au cam neglijat secțiile. Bine, e doar un rumor acum, dar și data trecută era tot așa pentru stuntori și s-a adeverit. Deci cel mai probabil va fi un update cu bikeri și vor fi ca în Sons of Anarchy. Dacă v-ați uitat la serialul ăla Sons of Anarchy, cu găști de motocicliști și mergem așa pe stradă toți în gașcă. O să fie mișto. Chiar sunt curios dacă îți dă tuning de la mișto la motor. Că până acum tuning la motor nu prea a avut mare chestie. Ăsta a apăsat pe F la chat, ești nebun? A vrut să scrie, să scrie, să nu scrie, să apese. Hai, să de jos, da. Ce faci? Curbă. La dreapta. Ca NASCAR. Mă știu cu slipstream-ul. Bă, frate, dar mai durează mult acest tunel? Da, e cam lung. E cam lunguleț? No, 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 no. Prinde slipstream-ul, prinde-l. Nu se poate așa ceva. Frate, nu-i... ce e asta? What is this sorcery? What is this? Mi-ai câși. Hai că am prins un slipstream. Mă ia pisica. Hai că am prins un slipstream. Fuck! Așa se face șmecheria. Du-te, mama! Hai, dau, bă, Mihai, dar te-ai bătaie. Ai văzut, Max? N-am văzut, am... Ultima secundă și-am ieșit pe... eram pe 3, am făcut slipstream și înainte de linia de finish cu 10 metri. Ăsta ne arată degetul. Da. Vai, frate. Am făcut slipstream și a depășit la linia de finish așa cu milimetru. De-aia face așa pisica. Eu pe ultima 100 de metri v-am depășit și în primul rând cred că cea mai bună variantă e să aștept până în ultima secundă și în ultima secundă să faci slipstream. Cred că asta e faza. Ba nu, l-a luat cu 2. E bune? Da, dar mi-a dat 3. Dar o depășisem. Lol. Doamne, ferește, frate. Lol. Ia uite, mă, cum se bat pentru locul 2 și locul 3. Ce vrem? Păi a fost bătălia slipstream-ului, de fapt, acum. Așa se face, slow clap, da? Slow clap, bun, asta a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa! Pa! Pa!